Sălăjenii aflați în căutarea unui loc de muncă au șansa de a angaja pe unul dintre cele 118 posturi vacante oferite de angajatorii de la noi din județ. Și de această dată, cele mai multe posturi sunt oferite de angajatorii din industria confecțiilor, unde se caută pentru angajare 83 de persoane în meserile de muncitor necalificat, cusător piele din piele și înlocuitori, confecționeri articole din textile și croitor. Tot în această perioadă, în servicii sunt scoase la concurs 20 de posturi de lăcătuș mecanic, vânzător, inginer mecanic, inginer construcții civile industriale, muncitor necalificat, brutar, șofer autocamion, mașină de mare tonaj, sudor, secretar, electrician auto, zidar, rosar, tencuitor și muncitor necalificat la demolări, clădiri și zidărie. Șanse de angajare au în această perioadă și cei interesați de construcții, unde de asemenea sunt declarate vacante 9 posturi pentru muncitor necalificat la demolări, clădire și zidărie, zidar, rosar, tencuitor și zugrav. Potrivit reprezentanților Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă Sălaj, în perioada 24-30 iulie, în industria alimentară sunt vacante 3 posturi de ospătar și bucătar, iar în comerț se caută pentru angajare 3 persoane. Posturile pe care se fac angajări sunt cele de vânzător și vânzător ziare. Sălăjenii care vor să afle mai multe detalii despre locurile de muncă vacante se pot adresa Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă Sălaj sau pot suna la numărul de telefon 0260 612 463.